Salut și bine v-am găsit la ultima ediție de Open Chronicles, în care vom discuta ceea ce s-a întâmplat mai important și ce performări am avut în primul sezon de Open World. La fel ca și în edițiile precedente, voi face acest lucru alături de Dorin, pe care îl salut și pe care îl invit să comenteze ceea ce s-a întâmplat în primul sezon de Open World, cifrele, performanțele, recordurile, suspansul și așa mai departe. Salut Dorin, ce mai faci? Salut, Alen! Uite, mă uit cu încântare și bucurie la rezultatele overall de la Open World. Mi se pare super tare ce s-a întâmplat și ce să zic, felicit toți participanții, respect câștigătorilor, că a fost o bătălie destul de zdravănă acolo în Apex, dar la fiecare nivel, practic. Astăzi o să vorbim despre mai multe din curse. Vreau să pun un pic de atenție sau de focus pe Open Stats, pe secțiunea din Open World, unde publicăm rezultatele tuturor participanților. Și vreau să ne luăm puțin timp să ne dăm seama ce înseamnă faptul că 65 de afiliați au trimis peste 10 milioane de clicuri, au făcut vânzări în valoare de peste 11 milioane de euro și au încasat peste 700.000 de euro în comisioane. Este extraordinar și mi se pare că cel mai important obiectiv al Open World-ului, și anume cel de a pune reflectorul pe performerii din marketing, astfel încât să se vadă și ei, dar să-i vadă și pe ceilalți și mai ales să vadă toată piața ce rezultate nemaipomenite pot să obțină, l-am atins. Deci hai să vorbim în detalii, că avem o mulțime de lucruri. Ok, păi atunci haideți să intrăm puțin în curse și să vedem cum au evoluat ele de-a lungul celor 11 săptămâni de competiție. O să începem, bineînțeles, cu prima cursă din Open World, cu warm-up race-ul. Spune-mi, te rog, care crezi tu că a fost scopul warm-up race-ului? Cum a fost gândit warm-up race-ul și ca să putem comenta apoi performanțele jucătorilor de-a lungul săptămânilor? Warm-up race-ul e cursa în care trebuie să faci 20 de vânzări într-o săptămână. Să nu uităm că criteriul de admitere în Open World era să ai 20 de vânzări în ultimele 20 de zile, deci era un pic mai dificil decât criteriul de admitere. Și exact cum îi spune și numele, a fost o cursă de încălzire, practic. S-a văzut că a avut un procent foarte mare de promovabilitate, ca să zic așa. Mulți dintre participanți au îndeplinit criteriul, mulți chiar din prima săptămână de participare. Și au fost rezultate interesante acolo. Premiul pe care puteai să-l primești dacă făceai record era de 100 de euro. Sigur, odată ce a trecut Tidy pe acolo a fost mai greu să mai bată cineva recorduri, dar a fost interesant. Mi s-a părut tare că timp de 3 săptămâni cuponeria a stat în warm-up race. Și e unul din motivele pentru care a ajuns atât de târziu în Apex, că altfel probabil că ar fi ajuns mult mai repede. Oricum, o cursă bună din care cred că mulți participanți au învățat multe. A fost o cursă de dinaintea marilor alegeri din Open World, dinainte de a alege Human Touch-ul sau Android Shuffle-ul. Unii însă dintre participanți au rămas în warm-up race. Cum vezi evoluția lor? Chiar dacă n-au doborât recorduri, chiar dacă nu au trecut mai departe, cum ți s-a părut evoluția lor de la săptămână la săptămână? Mi s-a părut interesant că aici în warm-up race practic ai putut să concurezi cu toți participanții, pentru că era poarta de intrare în Open World, cum spuneai și tu, înainte de a lua pe o anumită rută. Și dat fiind că a fost și cursa cea mai aglomerată, cu cei mai mulți participanți, a dat și ocazia multor depășiri și curse în pluton, ca să zic așa. De foarte multe ori a existat un lider absolut pe toată săptămâna, dar bătălia pentru locurile 2 și 3, de exemplu, pentru badge-uri, a fost interesantă, că era o cursă în care era cel mai simplu să iei un badge totuși. Și asta cred că i-a motivat pe destul de mulți. În plus, faptul că ai putut să concurezi cu cei mai mari afiliați din Tu Performance până la urmă și să
le vezi și lor performanța, să vezi și tu unde e situat, mi se pare o ocazie nemaipomenită și mă bucur că au profitat mulți de asta. Super bine, o să le dăm respect afiliaților care au ajuns în leaderboard și o să le afișăm numele și rezultatele lor, pentru că într-adevăr sunt niște cifre impresionante. Dar să trecem mai departe. Odată terminat warm-up race-ul, după prima săptămână, jucătorii au avut de făcut o alegere de a alege care dintre modurile disponibile li se potrivește mai bine: Human Touch sau Android Shuffle. O să vorbim acum despre o cursă din Human Touch, despre Focus Race. Cum apreciezi tu evoluția racerilor noștri de la săptămână la săptămână în Focus Race? Focus avea drept criteriu să obții 6 euro pe 100 de clicuri, în condițiile în care trebuia să livrezi și 2000 de clicuri într-o săptămână. Premiul pentru un record era de 300 de euro, destul de interesant, aș zice eu, dar nu era o cursă simplă. Criteriul era destul de complicat. Ada Popescu a fost prima care l-a îndeplinit și s-a calificat. Apoi Osa Marketeer și cu Stanca Ginel au făcut foarte bine în săptămânile următoare. De fapt, Osa Marketeer a mai recidivat cu niște cifre foarte bune și cu câte un record. Însă Dumitru Postolachi ne-a surprins foarte mult cu o cifră foarte tare, 21 de euro pe 100 de clicuri. La 2000, aproape 400 de clicuri este chiar spectaculos. Până la urmă, despre asta e vorba, de câți bani poți să câștigi din traficul pe care îl trimiți. Practic arată cât de bine știi să targetezi traficul tău ca afiliat, astfel încât să obții maximum de randament. Și mă bucur că afiliații practic au putut să demonstreze de ce sunt în stare. Claudiu B, de exemplu, a ajuns la 13,73 euro pe 100 de clicuri. Osa Marketeer a fost și ea la 13, la 24 de euro pe 100 de clicuri. Deci am avut niște cifre pe care recunosc că eu nu mă așteptam să le vedem. Adică un randament atât de mare m-a surprins până și pe mine. Ce să zic? Felicitări tuturor! Am fi vrut să-l avem alături de noi pe Dumitru Postolachi, însă din păcate el nu poate fi alături de noi astăzi, însă lăsăm în locul lui să vorbească cifrele pe care le-a obținut și îi transmitem tot respectul și că suntem mândri de el și rezultatele lui. Ne-am întors alături de Dorin, cu care vom vorbi despre o altă cursă foarte interesantă din Open World, o cursă care aparține modului Android Shuffle însă. Spune-mi, Dorin, cum ai văzut tu performanța jucătorilor care au trecut prin Android Shuffle, dar în mod particular prin Worker Race? Worker-ul a cerut participanților să livreze 4 euro EPC sau să câștige, mai bine zis ei, 4 euro, minim 4 euro pe 100 de clicuri la 1000 de clicuri într-o săptămână. Și e clar că a fost o cursă care le-a plăcut foarte mult concurenților. Am avut iarăși un procent mare de promovabilitate. Sincer să fiu, nu prea mă așteptam. În alte curse cu criterii ceva mai simple din punct de vedere sau din punctul meu de vedere, n-am avut atât de mare promovabilitatea. Aici am beneficiat de participarea lui Tidy Shopping, a lui Cash Club, a lui Cătăr, a lui Gabi Nica. Deci asta a fost ruta pe care au ales-o 2-4 din participanții care au ajuns în Apex. A fost pe de altă parte o cursă care unora dintre jucători le-a ridicat niște probleme și s-au străduit de mai multe ori să le depășească, dar au reușit până la urmă. Și aș vrea să-i felicit și pe Daniela Bunea și pe Ion Gab, care au reușit să îndeplinească criteriul ăsta. Încă o dată, mi se părea mai greu decât au arătat-o participanții. Overall, o cursă interesantă și care, cum spuneam, cred că le-a plăcut participanților. Super, o să-l avem alături de noi pe Cash Club.
care a avut un parcurs incredibil și el în Open World, dar în special în Worker Race, și după ce vorbim puțin cu el, revenim să mai analizăm alte curse. Îl avem alături de noi pe unul din performerii din Open World și unul din racerii care a ajuns în Apex, ceea ce este deja o performanță incredibilă. Îl salut pe Cash Club. Salut, ce mai faci? Salut, Alen. Era excelent în sus. Acum putem să tragem concluziile după Apex și după toată nebunia cu Open World. Și sunt bucuros să fiu alături de voi și astăzi. Super bine, și noi ne bucurăm să fii alături de noi. Spune-mi, te rog, așa la final de competiție, dă-ne un feedback. Cum ți s-a părut experiența ta prin Open World? Mie mi s-a părut wow. Acum nu știu dacă a fost proiectat de la zero, dacă a fost gândit de cineva anume, dar nu știu, ea strânge mâna și ea zice felicitări. Mi s-a părut chiar ceva wow. Super challenging. Mă rog, au fost și premiile pe măsură, dar toată gândirea asta axată pe concepte de gamification și de schimbare, de pivotare a obiectivelor pe parcursul concursului, mi se pare chiar wow. Da, deci marea provocare a fost digerarea regulamentului pe îndelete și faptul că trebuia să pivotezi în fiecare săptămână în funcție de cursa la care te înscrii, să-ți faci o strategie bună pentru proiectul, dar overall, ți-am zis, nu mi s-a părut wow. Am fost super impresionat de toată abordarea și sunt sigur că și rezultatele au fost pe măsură pentru afiliați, advertiser, platformă și așa mai departe. Super engagement acolo din partea tuturor. Și noi ne bucurăm foarte mult că ați răspuns așa de prompt și cu atâta plus valoare. Aș vrea să te întreb care a fost cursa ta preferată sau care a fost săptămâna de care ești cel mai mândru în Open World? Pe noi ne-a încântat maxim Hunter Race și Worker Race. La ambele am luat și badge și am și revenit într-una din ele ca să putem intra în Apex. Deci cred că la Hunter am luat 2 badge-uri, dar la Worker am rămas pe primul loc până la final. Da, felicitări pentru record, ești recordman în această cursă. Aș vrea să te mai întreb dacă ar fi să faci ceva diferit. Ce-i face diferit? Ce-i schimba la strategia ta legată de Open World? La nivelul la care suntem noi acum și având în vedere că marea schimbare în Open World a fost transparența și conștientizând odată cu asta nivelul la care se află ceilalți, cred că nu ne-am mai face un scop din a intra în Apex. Da? La nivelul la care ne aflăm noi acum, aș fi stat mai mult în anumite curse pentru adunarea de badge-uri, de recorduri și așa mai departe. Deci trebuie să fii foarte conștient când te raportezi cu ceilalți. Adică noi în Apex am fost spectatori, asta e adevărul, și trebuie să faci multe alte lucruri în plus ca să ai o șansă în Apex. Am înțeles, însă oricum eu te felicit să ajungi în Apex, dovedește că ești un afiliat de mega top, nu de top. Deci felicitări pentru performanță. Aș vrea să te rog să ne dai un cuvânt așa de rămas bun înainte de Open World pentru noi, pentru competitorii alături de care ai fost în curse. Noi așteptăm cu nerăbdare următoarele versiuni, să vedem cu ce mai veniți nou în următoarele ediții ale Open World. Dar în afară de asta, vă mulțumim pentru invitație, pentru oportunitate și sper să vedem cât mai mulți, pentru că n-am văzut chiar toți afiliații de top. Și noi vă mulțumim pentru că ați răspuns prezent și mai ales pentru implicarea și cifrele pe care le-ați realizat. Eu îți mulțumesc mult de tot, asta a fost tot pentru azi și îți doresc numai bine și multă baftă cu absolut orice proiect ai în afiliere. Mersi mult de tot și sărbători fericite! Ceau, pa! Acesta a fost interviul nostru cu Cash Club, unul din performerii de mare valoare din Open World. Revenim alături de Dorin pentru a comenta și alte curse.
Salut Dorin, bine ai revenit. Haideți să vedem pe scurt ce s-a întâmplat în Precision Race. Cam despre ce a fost cursa și cum ți s-a părut ție performanța jucătorilor care au trecut prin Precision Race de-a lungul acestor 11 săptămâni. Precision a avut 2% rată de conversie, drept criteriu, și simultan cu generarea minim 50 de vânzări, ceea ce, sincer, mie mi se părea la îndemâna multor participanți, însă a fost o cursă foarte interesantă. Ba nu s-a calificat nimeni, au fost săptămâni în care nu s-a calificat nimeni, sau au fost săptămâni în care s-au calificat toți participanții. Deci, sincer să fiu, e una din cursele la care mă refeream mai devreme când spuneam că unele curse care par mai simple au fost dificile pentru unii și altele care păreau dificile au fost, sau afiliații le-au făcut să pară mult mai simple. Aici s-au evidențiat Ada Popescu și cu Awesome Marketeer, cu rate de conversie foarte bune și cu numere interesante la vânzări. Au fost afiliați cu vechime, cu experiență, care nu au reușit să atingă acest prag de 2%, care este, sau a fost la final media pe tot open world-ul și de fapt este o medie la nivel de rețea de top performant. Deci practic de-aia am și pus noi 2%, că ne așteptam ca afiliații din open world să depășească ceva mai ușor acest prag. Însă au fost rezultate interesante, au fost multe vânzări, au fost rate de conversie bună, dar aș spune că Awesome Marketeer și cu Ada Popescu, împreună cu Ivan C. Emanuel, au fost cei care au livrat cel mai bine în această cursă. Bine ai revenit, Dorin. Iată, se tot adună cursele, tot devin din ce în ce mai diverse și performanțele jucătorilor noștri sunt din ce în ce mai bune. Aș vrea să știu, de exemplu, o nouă cursă din Android Shuffle, care a fost foarte interesantă de-a lungul acestor 11 săptămâni, este Hunter Race-ul. Cum ți s-a părut ție evoluția de la săptămână la săptămână a jucătorilor noștri din Hunter Race? Hunter-ul e cursa cu 2% rată de conversie și 50 de vânzări, similară cu cea pe cealaltă rută, și aici a fost o evoluție ușor diferită, în sensul că au fost parcă mai multe săptămâni în care participanții nu au reușit să se califice. Cumva cei care au ales ruta asta uneori a fost mai greu decât pe ruta cealaltă, deși criteriul era similar. Aici am văzut niște cifre foarte frumoase de la Cash Club. Am văzut niște cifre bune de la Vlad B, de la Stas. Claudia Ochetan a livrat și aici și s-a calificat mai departe. M-a surprins cumva diferența de promovabilitate pe cele două rute într-o cursă absolut similară. Și cred că depinde foarte mult de sursele de trafic ale fiecărui participant și cu siguranță de capacitatea lor de a se adapta la criteriul unei curse. Aici avem un record absolut incredibil pe care chiar simt nevoia să îl analizăm, investigăm puțin. Dacă nu mă înșel, o să fie și Stas cu noi și vreau să vorbim cu el despre asta, că el a avut 50% rată de conversie la 110 vânzări, ceea ce este enorm. Sper că a făcut asta din recurență. Estimez că a încetinit special traficul ca să facă acest record, bazându-se pe recurență, dar cifra este totuși atât de mare încât recunosc că simt nevoia să ne uităm cu atenție la ea, pentru că 50% rată de conversie nu prea există în afiliere și în performance marketing în general. Deci vreau să discutăm cu Stas despre această cifră și cum a obținut-o.
Păi asta pică foarte bine pentru că l-avem alături de noi chiar pe Stas, alături de care vom vedea și care a fost experiența lui în general cu Open World, dar o să vedem și ce ne poate spune despre acest record absolut incredibil. Îl am alături de mine pe Stas, unul din performerii din Open World și deținătorul unui record absolut incredibil. Aș vrea să aflu de la el care a fost experiența lui cu Open World-ul și ce i s-a părut super tare la această competiție. Hello Stas, how are you? Hello, Alan. I'm great. Great. Let's get started. First of all, I'm going to ask you if you can give us a feedback about your experience in the open world. How did you live? What did you enjoy in these 11 weeks of competition? Okay, the competition was a really great experience, and I was happy to take part in it. Although I took part a little bit late in it, and I enjoyed because there were many rules, sophisticated rules, different levels, and I highly recommend to everyone to join next time. That's great. Thank you. I would like to ask you what was your favorite race or what was your favorite week during those 11 weeks of competition? I guess my favorite week was the last week because I knew I couldn't compete with the top players, which were excellent, and I'm far from their numbers. But I knew I could repeat one of my favorite races, and that is the Hunter race. So I changed my strategy so I can reach and beat my own record with the conversion rate. That is absolutely great that you are talking about the Hunter race. You established a record which is absolutely unbelievable. I would like to ask you, how did you manage to do that? This number is outstanding. How did you manage to get to that conversion rate? Yes, it's no secret that the industry normal rate is about 2 or 3% conversion rate. Maybe 4 or 5% is really great rate. But this time, well, this is a competition, and I decided to lower my clicks and rely on my previous week's clicks. So basically, it was on autopilot, and those previous weeks were converting this week. So that was easy. Thank you for your answer. And I'm going to ask you if you can give us a few words, a few goodbye words for this end of season of the Open World. Thank you to Performance team. Thank you for the great rules and great race. And I really hope to see season 2, and I will be prepared. So to everyone else, join and enjoy. Thank you so much. We wish you all the best luck with all your future endeavors, and we wish you happy holidays. Thank you for your numbers and for your involvement in the open world. Goodbye. Thank you. Mulțumesc. Bye. Bye-bye. Acesta a fost interviul nostru cu Stas, unul din deținătorii de recorduri cu niște cifre impresionante din Open World. Acum revenim la Dorin ca să comentăm o nouă cursă din Open World. Bine ai revenit, Dorin. Acum haideți să ne îndreptăm atenția spre o competiție un pic mai complicată, cu niște parametri mai greu de atins, tot de pe Android Shuffle. Spune-mi, te rog, cum vezi tu performanța de la săptămână la săptămână a jucătorilor care au trecut prin Thinker Race? Thinker Race a fost o cursă foarte, foarte disputată pentru că obiectivul era să câștigi 1000 de euro comisioane într-o lună, ceea ce deja filtrează foarte bine potențialii promovați. Nu e deloc ușor, ca să spunem, nu știu, în cifre lunare înseamnă peste 4000 de euro pe lună, ceea ce cred că nu mulți afiliați își dau seama că se poate câștiga în performance din afiliere. Aici am avut parte de niște concurenți foarte, foarte serioși. Practic, în drumul spre Apex s-au trecut pe aici Cătărâ, care a făcut primul record de 2750 de euro.
Apoi au venit Tidy Shopping și cu Cash Club. Tidy a câștigat 11.400 de euro într-o săptămână. Cash Club a depășit la limită cu 2 euro limita minimă, a făcut 1002 euro în săptămâna respectivă. Apoi a trecut și Gabi Nica pe aici, a făcut 3000 de euro comisioane, ceea ce iarăși nu e deloc ușor. Dragoș Bunea s-a chinuit puțin, dar a reușit, cred că din a doua încercare, să depășească această cursă, ceea ce este spectaculos. Și overall cred că a fost o cursă în care mulți participanți și-au dorit să ajungă pur și simplu, chiar dacă știau că poate nu au șanse să meargă mai departe. Vreau să o felicit pe Claudia Ochetan și pe Viorel Stanciu, pe amândoi, pentru că au ajuns la nivelul ăsta și au tras tare. Chiar dacă nu s-au calificat, au arătat că pot, că sunt printre afiliații de top din Tu Performance. Super bine, pentru că ai pomenit de KTR, îți propun să vedem ce părere a avut el de experiența Open World și cum a văzut din punctul lui de vedere aceste 11 săptămâni de competiție. Îl am alături de mine pe KTR, unul din marii performeri din Open World și unul din jucătorii care a ajuns în Apex și a concurat în Apex, cursa Regina Open World. Îl salut și îi doresc binevenit în emisiune. Îl salut, KTR, ce mai faci? Văd că ești în spiritul sărbătorilor. Open World-ul s-a terminat, ne pregătim de Crăciun. Te felicit pentru performanța ta din Open World și aș vrea să te întreb cam cum ți s-a părut, care a fost experiența ta în cadrul competiției? A fost cel mai complex concurs la care am participat vreodată. Mi se pare un etalon pentru afiliere și chiar mi-a plăcut. Mă bucur mult de tot că am ajuns în Apex și chiar vă felicit. Îi felicit în primul rând pe câștigători. Îi felicit pe toți participanții că au acceptat această provocare de transparență, să-și pună cifrele clar în public, și vă felicit pe voi pentru curajul pe care l-ați avut pentru a organiza un astfel de concurs cu asemenea premii și asemenea logistică, pentru că aveți nevoie de o muncă de echipă pentru a-l duce la bun sfârșit. Și noi mulțumim mult pentru complimente. Aș vrea să te întreb care e cursa care ți-a plăcut cel mai mult sau care e săptămâna de care ești cel mai mândru din cadrul Open World? Tinker Race-ul mi-a plăcut cel mai mult, sper să nu mă înșel. Este cursa aceea în care am atins jackpot-ul de 30.000 de euro vânzări într-o săptămână. Da, a fost foarte provocatoare pentru mine. Cred că este a treia cursă la care am participat. Din ce punct de vedere a fost provocatoare? Pentru că, de regulă, în această săptămână a anilor anteriori nu depășeam 20-25 de mii vânzări într-o săptămână și mi-am făcut o strategie și mi-a ieșit. Asta mi-a plăcut cel mai mult. Te felicit, super bine, bravo, mă bucur. Într-adevăr, ai avut niște rezultate nemaipomenite. Aș vrea să te întreb, ținând cont că acum ai experiența primului sezon Open World, ce-i face diferit dacă ai intrat din nou în competiție? Da, în primul rând știu cifrele celorlalți și știu cam pe unde ar trebui să fiu. Adică ar trebui să fac ceva dublu față de ce fac eu ca să am șanse la unul dintre marile premii. Deci aș forța mai mult și poate mi-aș căuta și câteva nișe care să genereze volum, adică multe conversii, nu neapărat valori mari, ca să-mi fie mai ușor. Am înțeles. Îți mulțumesc mult de tot și acum la final aș vrea să te rog dacă poți să ne dai așa un cuvânt de rămas bun la final de sezon 1. Da, vă felicit încă o dată pentru acest concurs. A fost o idee minunată, bine pusă în practică, bine administrată și sper să continuăm și în anii următori, fie cu Open World, fie cu un alt concurs, dar de același nivel, cu aceeași complexitate, același nivel de premii și, de ce nu, aceeași transparență.
Și noi îți mulțumim pentru implicarea pe care ai avut-o în aceste 11 săptămâni de concurs și pentru cifrele pe care le-ai realizat. Te felicităm și într-adevăr meriți o vacanță de Crăciun nemaipomenită. Îți dorim sărbători fericite și numai bine în absolut orice proiect de afiliere pe care îl vei face de acum. Mersi mult de tot. Sărbători fericite tuturor. Salut, ceau. Da. Aceasta a fost intervenția noastră împreună cu Cătărâ, unul din performerii de mare valoare din universul Open World. Acum revenim la Dorin și comentăm o nouă cursă. Am revenit alături de Dorin, alături de care vom comenta una din cursele super interesante de pe Android Shuffle și una din cursele care dă acces la Apex. Dorin, spune-mi, te rog, cum vezi performanța jucătorilor care, unu, au ajuns în Leader Race și, doi, cum ți se pare că s-au descurcat ca să depășească Leader Race-ul? Da, aici deja se complicase puțin treaba. Trebuia să faci 500 de vânzări într-o săptămână. E destul de greu, deci cum ar veni peste 2000 de vânzări pe lună, ceea ce nu e la îndemâna oricui. Premiul, pe de altă parte, a fost foarte generos, 500 de euro pentru fiecare record stabilit sau depășit, și asta cred că i-a motivat foarte mult pe participanți, plus că erau acolo foarte aproape de Apex. Cătărâ s-a chinuit vreo 2 săptămâni să treacă mai departe, a fost depășit de Tidy Shopping, care a trecut fluierând, mă scuzați, cu 4000 și ceva de vânzări într-o săptămână. Cred, nu știu dacă Cătărâ și cu Cash Club l-au văzut pe Tidy cum a trecut pe lângă ei. Un alt concurent care a fost foarte aproape să se califice mai departe a fost Dragoș Bunea, care a atins 496 de vânzări, 4 vânzări mai avea și trecea mai departe, dar din păcate nu a reușit. Oricum, Dragoș a arătat că e acolo, e chestie de câteva vânzări și trecea mai departe. Îl felicităm și pe el pentru că chiar a arătat că e în stare de performanțe foarte mari. Într-adevăr, dar cu toate astea este absolut meritoriu faptul că au ajuns la acest nivel, pentru că ai vorbit de cei care au trecut de cursă și au îndeplinit criteriile de promovare. Îl avem alături de noi pe Gabi Nica, unul din oamenii care a ajuns în Apex, și aș vrea să vedem un pic ce părere a avut el despre experiența din Open World. Salut, ce mai faci? Salutare, bine, mulțumesc! Competiția s-a terminat, te felicit pentru rezultatele tale, ai avut niște rezultate incredibile. Aș vrea doar să te întreb care este feedback-ul tău după primul sezon de Open World, cum ți s-a părut și care a fost experiența ta în Open World? Așa este, am ajuns la final. Se pare că spre finalul luptei am avut niște întoarceri de situație. Eu speram cumva la podium, dar cuponeria a venit puternic din spate și m-a detronat, ca să zic așa. Adevărul că competiția a fost cât se poate de reușită din punctul meu de vedere. A fost o grămadă de challenge-uri de trecut și mă bucur totuși că am ajuns în Apex, că am ajuns în top 5. Și cu siguranță, cu un pic mai multă muncă, la următoarea ediție voi avea rezultate și mai bune. Dacă ar fi să faci ceva diferit acum, ce ai face? Pe ce te-ai concentra mai mult? Sau ce ai schimba la strategia ta? Aș munci ceva mai mult, să aduc mai mult trafic, mai multe conversii. Până la urmă am fost mulțumit de cifre, de rate de conversii și așa mai departe, dar cu siguranță e nevoie de mai mult volum ca să fii acolo sus. Dacă ar fi să alegi un lucru pe care l-ai învățat datorită Open World, sau în ce fel te-a ajutat Open World să fii acum un afiliat mai bun decât erai înaintea competiției? E vreo astfel de situație? Întrebare interesantă. Cu siguranță am învățat ceva din experiența asta. Poate nu știu să spun concret ce anume, dar cu siguranță am tras niște concluzii după tot ce a însemnat acest concurs și cred că pe viitor mă vor ajuta să îmi depășesc propriile limite.
Aș vrea să ne lași un cuvânt de rămas bun pentru competitorii cu care ai fost în competiție, pentru noi de la Tu Performant, acum de final de Open World. În primul rând aș vrea să vă felicit pe voi, pentru că concursul, din punctul meu de vedere, a depășit orice concurs care a existat în afilierea din România de până acum și meritați felicitări din plin. Cu siguranță fiecare afiliat s-a străduit să ajungă cât mai sus și cât mai departe. Felicitări tuturor pentru munca depusă și pentru rezultatele obținute. Și noi te felicităm pe tine pentru niște cifre absolut incredibile și pentru că ai participat cu toată seriozitatea și îți dorim multă baftă în continuare cu absolut orice plan ai în afiliere. Mulțumesc frumos! Te-am pupat, mersi mult de tot! Aceasta a fost interviul nostru fulger cu Gabi Nica, unul din marii performeri din Open World, unul din racerii care a ajuns în Apex și a terminat competiția pe un loc absolut meritoriu. Alături de Dorin și vom comenta o nouă cursă. De data asta ne îndreptăm spre jumătatea superioară a curselor din Open World. Aerul e mai rarefiat, jucători mai puțini, dar și rezultate foarte interesante. Ne îndreptăm atenția către Human Touch și aș vrea să te întreb, Dorin, cum vezi performanța jucătorilor, a racerilor care au dat race. Deci o cursă care pune destul de multe probleme. Cursa al cărei nume mi-a plăcut cel mai mult și a fost o cursă grea. Trebuia să faci vânzări de 20.000 de euro într-o săptămână. Premiul pentru asta era de 400 de euro, destul de interesant. Inițial a fost o cursă solid, primul care a ajuns aici, de altfel a fost primul care a ajuns și în Apex. A setat un record inițial care mi se părea aproape imposibil de depășit, 134.000 de euro în vânzări într-o săptămână. Sunt multe magazine online care ele nu vând nici într-o lună de atâția bani, deci m-a impresionat performanța lui Blue Solutions. Ulterior, cuponeria însă a depășit acest record. Ei au făcut 140.000 de euro în vânzări, iarăși absolut spectaculos. M. Cătălin a livrat și el foarte bine, cu 38.000 de euro în valoare vânzări s-a calificat mai departe. Din păcate, alți participanți nu prea au reușit să se califice, însă vreau să-l felicităm pe Lisneau, care s-a calificat și el cu 21.293 de euro și 73 de cenți în valoare vânzări. O să vorbim mai târziu de Lis pentru că mi-a plăcut foarte tare ambiția lui pe parcursul competiției. Super, deci cuponeria este deținătorul recordului în această cursă. Din păcate ei nu au putut să vină să ne spună câteva cuvinte, însă cifrele vorbesc destul de bine în locul lor, așa că haideți să vedem ce cifre a făcut cu cuponeria. Am revenit alături de Dorin și aș vrea să ne îndreptăm atenția acum către una din cursele foarte dificile de pe Human Touch. Dorin, spune-mi, te rog, cum vezi tu evoluția jucătorilor care au ajuns în Ultra, dar mai ales a celor care au depășit Ultra Race-ul și cum estimezi performanțele lor? Trebuie să recunosc că atunci când vorbeam în echipa internă despre câți participanți o să ajungă în Apex, câți o să reușească să ajungă în Ultra sau în nivelul similar de pe cealaltă rută, aveam încredere că vor fi câțiva, cam câți au fost de fapt până la final, dar am așteptat cu nerăbdare și cu emoție să văd ce se întâmplă efectiv în viața reală. Cursa având de altfel un criteriu greu, 2000 de euro comisioane pe săptămână. Chiar sunt oameni care, vorba aia, nu câștigă în câteva luni atâția bani, nu generează atâtea vânzări
și mă bucur că am avut ocazia să arătăm că în ecosistemul Too Performant există niște afiliați capabili să facă niște cifre absolut incredibile. Aici în Ultra, primul participant a fost Glue Solutions. Mi-a plăcut strategia lui că a tras tare să ajungă primul în Apex și să depășească record după record, câștigând astfel bonusul pentru fiecare record stabilit. Aici premiul era de 500 de euro, pe care Glue l-a și câștigat în prima săptămână cu 8400 de euro în comisioane. Ce să zic, o cifră absolut incredibilă. Apoi cuponeria a venit din urmă și a livrat acea cifră foarte interesantă, aproape 6 până la capăt, dar a făcut să fie 5 una dintre ele, astfel încât să nu fie chiar super dubios. Și s-au calificat și ei mai departe. M. Cătălin s-a luptat cu această cursă mai multe săptămâni, dar din păcate nu au reușit să se califice. Aș vrea să dăm un shout-out pentru Liz Now, care a reușit să livreze valoarea de comisioane necesare. E drept, în ultima săptămână din Open World, el a făcut 3247 de euro, ceea ce ar fi permis să intre în Apex dacă mai dura o săptămână această competiție, însă mă bucur că, nu știu dacă a ascultat sau a văzut ultima noastră cronică în care puneam această întrebare: oare o să reușească Liz să îndeplinească criteriul? Și a reușit, așa că felicitări și respect, man. La ediția următoare cred că te așteptăm și pe tine în Apex. Da, și mie mi se pare că Liz a avut o performanță absolut incredibilă, însă noi îl vom avea acum ca invitat pe cel care a trecut primul prin această cursă, așa că o să-l auzim pe Glue Solutions spunându-ne câte ceva despre experiența lui din aceste 11 săptămâni de Open World. Îl am alături de mine pe unul dintre marii performeri ai Open World și unul din jucătorii care a ajuns pe podiumul Apex-ului, ceea ce este o performanță absolut incredibilă, și aș vrea să știu câte ceva despre experiența lui în Open World, așa că îl salut pe Glue Solutions, unul din performerii de top din Open World. Salut, Glue, ce faci? Salut, mulțumesc, bine. Ești bine? Te pregătești de sărbători? Da, oarecum, da. Super bine. Îți mulțumesc foarte mult pentru că ai intrat alături de noi și aș vrea să te întreb dacă ai cum să ne dai un feedback despre experiența ta din Open World. Cum vezi tu și cum ai trăit tu aceste 11 săptămâni de competiție? Ca și concurs este, sau cel puțin din punctul meu de vedere, este unul excelent sau a fost unul excelent. Sper să fie și în viitor. Și nu e numai un concurs, este o activitate, pentru că pe mine personal m-a ajutat să-mi fac treaba de zi cu zi. Adică știam, băi, pe lângă task-urile pe care le-am eu deja făcute, uite, mai am pentru săptămâna asta de făcut și asta, trebuie să mă încadrez în termenii ăștia, trebuie să fac numărul ăsta de vânzări, trebuie să mă ridic la rata asta de conversie, trebuie să generez cât mai mult și să fiu și gratificat, bonificat pentru rezultat. Ca și experiență este una excelentă. Nici n-am experiență foarte vastă, sunt de 3 ani în activitatea asta de affiliate marketing, dar n-am mai întâlnit ceva așa motivant pentru activitatea de discuție. Mă bucur foarte mult să aud asta. Aș vrea să te întreb care a fost pentru tine cursa ta preferată sau care a fost săptămâna de care ești cel mai mândru din aceste 11 săptămâni? E clar că săptămâna de Black Friday, deși n-am avut câștiguri extra din cauza ei, pentru că deja aveam un competitor foarte puternic în Apex, dar cred că săptămâna cea mai bună și a fost prima săptămână în care am intrat în Apex. Am avut și strategia în așa fel încât să ajung prima acolo și am reușit să iau și să fac și record. Super bine. Aș vrea să te întreb dacă experiența Open World a fost un avantaj pentru tine personal sau ce ai avut de câștigat din această experiență? Cu siguranță. În primul rând, accesul la date despre competitori, despre lumea affiliate marketing, ceea ce înseamnă Too Performant, m-a făcut să-mi dau seama de niște lucruri, să văd
câte conversii se pot genera într-o zi doar din partea de afiliere pentru un număr limitat de magazine, totuși în România, da? 400 plus, dar este un număr limitat. Să-mi dau seama care este potența întregii piețe, ținând cont că partea de affiliate marketing reprezintă, să zicem, exagerat, un 10% pentru unele magazine și cât loc și spațiu este de dezvoltare inclusiv în România. Ok, mulțumesc mult de tot. Acum aș mai vrea să te întreb, pentru că ai avut deja experiența asta, știi cum se joacă open world-ul, ce îi face diferit dacă ar fi să o iei de la cap? Diferit? Nu știu, m-aș pregăti mai din timp. Aș da mai multă atenție, pentru că am început să mă concentrez asupra concursului după prima săptămână jumătate. Mi-am dat seama care sunt exact pașii, ce e de făcut și am început să intru așa încet în ideea de competiție. Da, m-aș pregăti mai din timp și mai am câteva date care sunt tare. Super, super. Deci ești motivat pentru o eventuală ediție a doua. Acum, la finalul primei ediții de Open World, aș vrea să te rog dacă poți să ne dai așa un cuvânt de rămas bun pentru noi, pentru competitorii alături de care ai fost în curse. Felicitări tuturor pentru rezultate. Sunt foarte mulți colegi afiliați care au avut rezultate extraordinare. Se vede că fac o treabă excelentă. Sunt și afiliați noi pe care nu i-am mai văzut până acum și care tot la fel arată că au potență extraordinară pentru a duce activitatea asta pe înalte culmi. Baftă în continuare, sper să ne vedem în sezonul 2 sau se va numi altfel în următoarea competiție și să avem rezultate cel puțin la fel de bune ca și acestea. Mersi mult de tot și eu îți mulțumesc, unul, pentru implicarea de care ai dat dovadă în aceste 11 săptămâni, dar mai ales pentru rezultatele absolut incredibile pe care le-ai avut. Îți doresc sărbători fericite și multă baftă cu orice proiect de afiliare vei avea de acum înainte să-ți iasă la 110%. Mersi mult de tot! Mulțumesc și eu. Sărbători fericite! Salut! Ceau! Salut! Acesta a fost interviul nostru cu Glue Solutions, unul din marii performeri ai Open World și unul din competitorii de mare valoare din ecosistemul Tu Performant. Acum revenim la a comenta ce s-a întâmplat de-a lungul acestor 11 săptămâni alături de Dorin. Am revenit alături de Dorin și vom continua să comentăm performanțele jucătorilor noștri. Am ajuns la cursa regină a Open World, la Apex, și aș vrea, Dorin, să te întreb cum ai văzut tu această bătălie, care inițial s-a fost o bătălie solitară, dar la care până la urmă s-au adăugat destul de mulți competitori și cu multe răsturnări de situație. Cum ai văzut tu această încleștare din Apex a racerilor? A fost o cursă foarte bună. Adevărul e că atunci când ne-am pus problema cum vom stabili mari câștigători ai Open World-ului, ne-am gândit destul de mult și am luat în considerare atât valoarea vânzărilor generate pentru magazine, pentru că până la urmă asta este ideea în affiliate marketing, să generezi vânzări pentru magazine și să câștigi o parte din acele vânzări. Practic trebuie să fie o relație reciproc profitabilă și am decis să punem 5% din valoarea vânzărilor plus valoarea comisioanelor ca fiind scorul din Apex. Practic ni s-a părut cel mai relevant pentru competitori de această talie să includem toată valoarea pe care atât o generează pentru parteneri. Atenție, vorbim de comisioane pe care ei le încasează și o parte semnificativă din acele sume ei le reinvestesc. Nu e nici pe departe profit integral. Fie că investesc în trafic, fie că investesc în dezvoltarea de proiecte. Acești afiliați practic sunt antreprenori și își dezvoltă o activitate super interesantă din noua economie, bazată pe ultimele tendințe în marketing și tehnologie, făcând asta în afiliere. Și faptul că fac asta folosind Tu Performant, e o onoare și o bucurie pentru noi. Acum, într-adevăr, în Apex, Glue Solution, cum am spus, a ajuns primul. A livrat din prima săptămână niște cifre spectaculoase. A încasat și premiul de 1000 de euro, care era aferent fiecărui record stabilit. În săptămâna următoare a venit Tidy după el
ceea ce, mă rog, era de așteptat, cu toții ne uitam la asta. Și a fost interesantă cursa dintre ei doi din punct de vedere al diferenței între valoarea vânzărilor generate și valoarea comisioanelor, pentru că aici, de exemplu, Glue a avut în general o valoare a vânzărilor mai mare, dar o valoare a comisioanelor mai mică și nu știam, în primele săptămâni nu eram siguri cum se va termina, cine va avea câștig de cauză până la final. Destul de repede au ajuns și Gabriel Nica și cu Cătărâ în Apex. După ce au ajuns, a fost destul de clar că ei ar putea să se bată eventual pentru locul 3. Nu prea aveau cum să îi mai ajungă din urmă pe Glue sau pe Tidy. Dar a fost super interesant când ne uitam cum vine cuponeria din urmă și cu ce valoare de vânzări, cu ce rată de conversie, cu ce trafic urmau să ajungă în Apex. Și nu eram sigur dacă o să intre pe locul 3, o să încerce să poate chiar să concureze pentru locul 2 sau poate chiar pentru locul 1. A luat locul 3 de la Gabriel Nica, fără drept de apel, cu o diferență mare față de Gabriel Nica, dar și la o diferență totuși importantă față de locul 2, care a fost Glue. Și nu mai spunem de Tidy, care este câștigătorul absolut detașat și meritoriu al acestei competiții. E absolut incredibil ce a reușit Tidy, e la fel de incredibil ce a reușit și Glue cu 26.806,85 scor. Cuponeria 18.807, Gabriel Nica 8276, Cătărâ 4431 și Cash Club 3170. Scor în Apex pe ultima săptămână din Apex, ceea ce ne arată capacitatea acestor afiliați de a genera business pentru partenerii cu care colaborează, dar și pentru ei. Și forța unor asemenea jucători sau parteneri este absolut incredibilă. Până la urmă vorbim de multe milioane de euro vânzări generate de către acești afiliați în cele 11 săptămâni. Practic atât Tidy cât și Glue au depășit 2 milioane de euro în 2.300.000 de euro în vânzări generate. Cuponeria a fost aproape de 1,5 milion de euro. Gabriel Nica 886.000, Cătărâ peste 500.000, peste 530.000 și Cash Club peste 300.000 de euro. Sunt cifre impresionante și e clar că fiecare dintre acești jucători care au ajuns în Apex își merită locul și merită respectul și admirația noastră, dar și a celorlalți participanți. Eu sper ca fiecare dintre ei să fie un model de inspirație în activitatea lor în viitor. Într-adevăr, rezultate și cifre absolut incredibile, însă îl salutăm pe campionul absolut, pe Tidy Shopping, și am fi vrut să luăm câteva impresii de la el, dar momentan el nu poate să fie alături de noi, așa că plecându-ne cu respect în fața rezultatelor sale, vom lăsa cifrele să vorbească pentru el. Ne-am întors alături de Dorin, am terminat de trecut în revistă cursele din Open World și performerii din aceste curse. Acum spune-mi, te rog, Dorin, cam cu ce concluzie rămânem după prima ediție de Open World și cam ce ai vrea să vezi sau ce ți s-ar părea interesant pentru o eventuală ediție a doua. Concluzia este că mai facem. E clar că atât feedback-ul participanților cât și al nostru a fost foarte bun. Mă bucur, sunt recunoscător că am avut ocazia să organizăm o competiție atât de interesantă și frumoasă, care să-i atragă pe afiliații de top din To Performant, să le dăm șansa să, cum spuneam, să se vadă pe ei înșiși, dar să-i vadă și pe ceilalți, să-și dea seama cât de special sunt fiecare dintre ei. După atât de multe criterii, după care au fost organizate cursele, vreau să mulțumesc
echipei To Performant, în special oamenilor care au fost implicați în construirea și derularea acestui proiect. N-a fost deloc un proiect simplu și știam asta de la început, dar cumva mi se pare că s-au aliniat foarte multe energii, competențe, foarte mulți oameni au tras tare ca proiectul ăsta să iasă bine până la final și rezultatele totale mie mi-au depășit așteptările. Recunosc că mă bucur că am avut ocazia să arătăm transparent întregii lumi de ce sunt în stare practic afiliații din To Performant și acum eu consider această ediție de Open World un pilot. Așa cum au spus mai mulți dintre participanți, a fost într-adevăr următorul nivel de competiție To Performant. Chiar mi-am dat seama de curând că organizăm competiții între afiliați de peste 9 ani și e clar că învățăm din asta că suntem capabili să livrăm proiecte interesante și concursuri interesante și avem și cu cine. Avem mulți afiliați mișto, mulți afiliați cărora le plac competițiile corecte pe criterii de business specifice activității noastre. Așa că looking forward to the next edition, respect câștigătorilor, felicitări tuturor participanților și să avem cu toții sărbători fericite. Și eu îi felicit pe toți participanții la Open World pentru cum s-au dedicat în aceste 11 săptămâni, pentru cât de versatile au fost. Mă plec cu respect în fața celor care au ajuns în Apex și îi felicit într-adevăr pe top 3 și mai ales pe Tidy Shopping pentru câștigarea marelui premiu. Eu îți mulțumesc, Dorin, că ai fost alături de mine în aceste săptămâni și că am comentat aceste cifre nemaipomenite și ce să zic, abia te aștept la sezonul 2 de Open Chronicles. Mersi mult, sărbători fericite! Salut, toate bune! Aceasta a fost ultima ediție de Open Chronicles. Am pus punct competiției Open World. Am avut rezultate nemaipomenite, câștigători de elită, așa că toate ingredientele unei competiții de succes au fost acolo, s-au întrunit toate criteriile pentru a avea o competiție transparentă, foarte disputată și cu mult suspans. Eu îmi iau la revedere de la voi, vă urez sărbători fericite și să aveți multă baftă în absolut tot ce faceți în afiliere. Să avem cu toții spor maxim la conversii, ne vedem în sezonul 2. La revedere!